Am tot văzut în ultima perioadă pe tot felul de rețele sociale doamne, domnișoare care au deprins așa cumva o pasiune sau au făcut dintr-o pasiune o activitate din recondiționarea corpurilor de mobilier vechi. Nu știu dacă le-ați văzut și voi clipurile astea pe rețelele de socializare. Diferite dulapuri, diferite scaune, măsuțe, le recondiționează și apoi ori le pictează, le pictează cu elemente din acelea florale, cu motive florale, cu tot felul de chestii foarte, foarte interesante, mai ales că foarte multe din ele sunt artiste în adevăratul sens al cuvântului și le redau viața sau le dau o viață nouă și îmi place foarte mult chestia asta. Asta este un tip de aparat de care este mare nevoie într-o astfel de activitate atunci când vorbim despre recondiționarea, ca de exemplu a ce v-am spus mai devreme, a corpurilor de mobilier mai vechi. Este șlefuitorul de la Bosch Professional Jax 185 lei, unul din cele pe care vi le-am promis la o prezentare. Nu face parte din gama Heavy Duty, dar nu văd ce ar lipsi unui astfel de șlefuitor orbital ca să atingă performanțele pe care le are unul din gama Heavy Duty. Probabil că ne referim cumva la, nu știu, la o intensitate de lucru mai mică sau poate ar trebui să avem un pic de grijă la ce anume îl folosim sau cât de mult îl folosim, la asta mă gândesc. Este un șlefuitor care este foarte accesibil ca preț, dar la aplicații, pentru că mă uitam aici pe cutia de livrare, aceasta fiind cutia de livrare cu care vine în pachet, la fel este varianta Solo și se adresează celor care mai au acumulatori, care mai au scule de la Bosch și au deja acumulatori, încărcători și tot ce le trebuie și le este foarte rentabil să cumpere doar unealta. Câteva aplicații sunt deja trecute aici pe cutie, văd că și ăsta ar fi recomandabil pentru șlefuirea gletului, din ce văd în această imagine. Hai să vedem dacă reușesc să vă arăt mai bine acolo. Vedeți finisarea tocurilor, finisarea sau șlefuirea blaturilor din lemn masiv și tot felul de alte aplicații. Cam la ce folosim de regulă un șlefuitor orbital, dar mie asta mi-a plăcut foarte, foarte mult pentru că este un model mic, este un model ergonomic, este un model destul de ușor de lucrat cu el așa, fiind în forma asta tip ciupercă, mie mi-a plăcut să lucrez cu el. Atât cât am apucat eu să fac câteva demonstrații cu el, mi s-a părut foarte, foarte comod în lucru și vă spun că nu am absolut nimic ce să-i reproșez, nu am găsit absolut nimic care să nu-mi convină la el. Îmi place și cum este construit, este foarte bine finisat, acumulatorii se introduc aici în partea laterală și cumva destul de puțin influențează echilibrul pe care îl are, spre deosebire de cel pe care, de exemplu, vi l-am arătat într-un video anterior. Deci este foarte ușor. Pe mine acumulatorii nu mă deranjează absolut la mână atunci când lucrez, pentru că mâna mea stă aici deasupra pe acest unic mâner, dacă îi putem spune așa, care vedeți că este acoperit așa în totalitate cu material soft grip, adică aderent, moale, care îți oferă o prindere și o securizare foarte bună la mână. Ia să vedem, dacă îl bag pe ăsta de 8 amperi-oră, vreau să văd dacă se dezechilibrează cumva. E posibil, totuși, eu n-am lucrat cu el, dar e posibil. Nu, uite că stă foarte, foarte bine și cu ăsta. Deci în timpul lucrului nici ăsta nu m-ar încurca foarte, foarte tare. Am vizibilitate asigurată foarte, foarte bună, nu mă deranjează cu absolut nimic acumulatorul, dar totuși parcă n-aș folosi din ăștia atât de mari acolo. Mai degrabă mă înțeleg cu ăștia mai mici, mai ales că este un aparat care nu necesită atât de multă forță. Și avem imediat la îndemână butonul de pornire. Ați văzut că dacă nu-i scot acumulatorul, îmi șlefuiesc blatul. M-am și speriat puțin, o recunosc. Avem la îndemână, imediat la îndemână, avem butonul de pornit-oprit, la fel ca la celălalt profesional pe care l-ați văzut zilele trecute la mine pe canal. Avem și pe acest model un variator de turații, tot în 6 trepte, dacă nu mă înșel, deci 1, 6 trepte și hai să vedem că mi-am notat aici undeva 6000, 10000 de rotații, oscilațiile nu mi le-am mai notat câte sunt, dar avem variator și pe acest șlefuitor ca să, nu știu, poate, adică sunt situații în care avem nevoie de un număr mai mic de rotații, alte situații, cum ar fi, de exemplu, să degroșăm rapid cu poi din astea cu granulație mai mare, putem să folosim numărul maxim de rotații și așa mai departe. Mai bine în pachet cu acest săculeț pentru colectarea prafului, dacă nu aveți un adaptor special pentru montarea unui aspirator, deși eu asta aș face dacă aș lucra undeva la interior, dar Bosch-ul pune în cutie și un astfel de aspirator care se poate introduce aici și îl puteți ține așa cum vi se pare vouă mai comod, care se desface foarte, foarte simplu, se poate curăța, se poate spăla, se poate pune la uscat și îl montăm înapoi. Deci aveți aceste două variante pentru colectarea sau managementul prafului, fie acest săculeț, fie să vă procurați un adaptor special pentru
tipul ăsta de ștuț și să folosiți direct aspiratorul dacă lucrați în atelier. Și vă spuneam eu într-un video anterior că nu prea mai găsiți scule fără motor brushless. Acest șlefuitor, având un motor brushless, nu prea se mai construiesc scule noi din generațiile noi fără motoare brushless. Platanul l-ați văzut, 125 de mm, mai devreme mi-a șlefuit un pic aici blatul. Velcro, bineînțeles, se desface în acest fel. Vedeți că eu cu ăsta am lucrat înainte să vi-l prezint. Am aici tot o foaie de 120 granulație. Nu este el chiar foarte bine centrat acolo pe găuri, dar cât de cât m-am străduit ca să-mi poate aspira. Oricum, eu am lucrat la exterior, ca atare de asta nu m-am chinuit așa de tare. Un șlefuitor orbital pe care îl văd ideal pentru un mic atelier de tâmplărie sau pentru alte proiecte gospodărești. Este mic, este compact. Ați văzut cu acumulatorul Procore de 4 Ah, îl mai bag o dată, dar de data asta să fiu atent să nu mai acționez. Oricum nu mai am ce să caut acolo la întrerupător. Deci cu acumulatorul de 4 Ah Procore sau chiar din cei generația GBA, dacă aveți, nu-i deformează deloc așa ergonomia și confortul, dacă pot să mă exprim în felul ăsta. Cu acest acumulator de 4 Ah are 1400 de grame și este foarte manevrabil, deși, repet, nu face parte din gama Heavy Duty, face parte din gama mai de mijloc pe care au scos-o cei de la Bosch. Mai am câteva scule pe care vreau să vi le arăt din această gamă, scule care nu sunt neapărat cele mai profesionale pe care o să le găsiți la Bosch, dar care sunt accesibile și care, dacă vorbim despre performanțe, așa se apropie cu cele din gama Heavy Duty de la Bosch. Ca tare, dacă vă place acest model, dacă vreți să vedeți care este prețul lui în această perioadă și alte informații sau eventual de unde să îl cumpărați, îl găsiți la tools.store.ro, care este dealer autorizat Bosch profesional în România. Dacă vizionați clipul pe Facebook, o să vă apară buton află mai multe sau cumpără acum sub video. Dacă vizionați clipul pe YouTube, atunci la sfârșitul acestui video o să vă apară un butonel în stânga jos, faceți click acolo, ajungeți în pagina acestui produs și astfel vedeți care este prețul de achiziție la acestui produs, care este fantastic, vă garantez eu, Daniel, și acolo vedeți cât costă, modalitatea de cumpărare, alte informații, de acolo vă descurcați voi. Ăsta este GX 185 Li, șlefuitor profesional de la Bosch. Mulțumesc tare mult pentru vizionare, sper că v-am fost de folos cu acest material video. Ne vom revedea la următoarele prezentări. Până atunci vă doresc ca de obicei să aveți mult chef de treabă și numai bine!